aici zeițele care mai de care. Ce să vezi? Fetele s-au pregătit de, ia de ghici, încoronare. Când sună dulce, când cineva strigă așa, ori e Moș Crăciun, ori e o păcăleală. Acesta este Survivor. Se poate dovedi o tehnică foarte bună acolo. Gladiatorii intră acum în arenă. Acolo, iată, extraordinar! Doresc să avem mai mult respect, chiar dacă unii nu suntem educați. Cred că sunt prea mândru de mine. E foarte greu să dorm pe jos. Eu sunt mai singular așa. Mie nu prea îmi place nici să dorm lângă cineva. Bine, dacă era vorba de un pat de la extra king size și dacă eram cu toții mai aranjați și mai îngrijiți și mai parfumați, poate dormeam și eu între fete pe acolo, dar în condițiile de față n-are absolut niciun rost. M-am trezit super motivată pentru că m-am săturat să pierd, am obosit să pierd. Trebuie să câștigăm pentru că nu știu cât mai rezistăm așa. Și atunci a trebuit să cumva să induc tuturor energia asta, vibe-ul ăsta. Câștigăm, fraților, azi câștigăm. Ne-am trezit noi de dimineață cu Francesca, eram un pic împietrite și am decis să facem măcar un pic de mișcare, să nu fim ca două lemne. Am perceput asta așa ca o clasă de stretching în care ne-am întins foarte bine, fiecare dădea câte o mișcare, fiecare câte un exercițiu, veneam cu ceva nou. Și la final ne-am simțit de parcă noi eram niște noi născuți, eram pregătiți de traseu, puternici și plini de viață. Avem dureri de spate, dureri de șolduri, dureri de toate. Plus că Filip toată noaptea au vorbit în somn. Mai un sfărăit, mai un vorbit. Laurențiu s-a foit și s-a dus dintr-o parte în alta, s-a pus ba într-o parte, ba în alta. Dar într-un final am adormit și ne-am trezit când au mai răsărit soarele, ceea ce este foarte bine. A fost ok pentru mine, cel puțin în prima seară, nu știu cum o să decurgă următoarele seri. După ce ne-am trezit și ne-am dezmeticit, am luat micul dejun, acel mic dejun bogat, cu de toate, cu mâncare din belșug. E puțin. Mai e o grămadă negre acolo, scoate ce-i negru. Hai mă, să-ți debelească, mă, eu. merge. Mă trebuie Survivor, unde te crezi? Când am făcut acolo orezul în tucile ăla de ceramică, au sărit și funingine, au sărit și de toate de la lemn și așa am mâncat, cu ce era în el. Pune și muscătură. Hai că ajunge pe 3 carne, a? Dă-i, mai departe. Ne-a mai rămas puțin orez pentru că seara după ce am mâncat ne-am gândit să lăsăm ceva și pentru astăzi. Și așa sunt grasă. Pufoase, iertați-mă. Pufoase. Pufoase. Pufi. Pufuleți. Da, trebuie să... E bine și așa, trebuie să mai slăbim. Eu da. Mai bine m-aș fi mâncat o rață făcută de Raluca, prietena mea, decât să mănânc orezul așa. Au. Ți-e rău? Un pic.
Cum? Îmi doare capul. La foame sau? Nu, de la mușcătura asta. A? Cred că de la mușcătură. Azi de dimineață când m-am trezit cu o durere insuportabilă în talpa piciorului și mi-am dat seama că pe timpul nopții m-a mușcat ceva de picior. Nu știu dacă a fost paianjen, insect, habar n-am ce a fost, doar că atunci când m-am ridicat în picioare mi-am dat seama că nu pot să calc absolut deloc pe talpă. Ce faci, Mario? Stau. Ești bine? Am nervi. De ce? Pe picior? Da. Ne plimbam cu Francesca și dintr-o dată îl vedem pe Mario și am decis să ne apropiem să vedem ce are. Dar pe tine te-a mușcat ceva seară? Te-a început ceva sau Țânțari, eu spun țânțari. Nu, la picior. Da, m-am tăiat în mare, doar că era prea târziu ieri. A, Era prea întuneric să mă... Hai că încet ne ia pe toți pe rând. Pe Mario l-a înțepat. Ce l-a înțepat? Păi Angelul, ce l-a înțepat? Da, o să-i treacă repede. Oameni buni, voi ce nu vedeți de acasă sunt lucrurile invizibile. Țânțarii ne distrug. Pe Mario aseară l-a înțepat un păianjen și nu mai poate să meargă. Pe mine m-a înțepat o albină, de fapt mai multe albine. Insectele ne omoară, pur și simplu, nu ne dau pace deloc. Bă, boșilor, vă trăiască familia, n-ați văzut că o farfurie aici când ați aruncat cu astea? Bare putea să o luați. Astăzi am avut plăcerea, între ghilimele, da, să-mi găsesc farfuria printre lemne, printre cocoși, prin nisip. Dacă vă place să le țineți prin nisip, mie nu-mi place. Doresc să avem mai mult respect, să avem mai multă atenție cu lucrurile celorlalți, chiar dacă unii nu suntem educați, nu suntem, nu știu, suntem mai nepăsători. Mi-ar fi plăcut să nu se întâmple așa de devreme despărțirea asta cu fratele meu. Am convingerea oricum că el se descurcă chiar bine. E un punct important în echipa Titanilor și sunt mulți care chiar au învățat o grămadă de lucruri de la el. Așa că deocamdată este pe mâini bune, mă gândesc. Ne-am mai fost separați, dar într-adevăr acest lips se simte cumva. E ca și cum ai avea un întreg până aici, dar mereu acea lipsă e o lipsă care e netrăită, cum se zice, din moment ce n-am avut-o împreună. Te-ai odihnit un pic? Un pic, aveam nevoie. Te-ai cam luptat cu lemnele astea pe aici. Păi, chiar mi-a plăcea să le văd terminat toate ca Dar nu mai aveți mult. Păi nu, acum partea aia, până terminăm puțin. Dar de mâncat nu prea te-am vrut să mănânci. Astăzi chiar nici n-am mâncat. Până acum parcă mâncam cu băzia de dimineața, astăzi chiar n-am mâncat deloc. Cred că de-aia m-aș lăsa puțin energia. Am zis că să mă tind în 10 minute. Dar orez nu mănânci deloc? Că nu te-am văzut niciodată. Nu, orezul, tot ce e partea de orez, tot ce am primit indiferent că a fost parte de chestii 500 la săptămânal. E pe ăsta. Îi pui deoparte? Am pus deoparte. Cu Uwe n-am avut nicio conversație asupra deciziei mele de a nu mânca orezul. Nu știu în momentul de față ce părere avea, dar nu cred că este atât de relevantă pentru că vine de la mine. Aveți o legătură super strânsă. Adică Da, mulțumesc. am văzut. Parcă ați fi gemeni. Că vă transmiteți așa gândurile și energia. Adică vă înțelegeți din privire. Eu numai că mă uit la voi, vă uitați unul la altul și deja e totul telepatic. Eu aș putea presupune că după atâta timp se leagă legăturile astea.
plus că am lucrat mult împreună, stăm mult împreună, discutăm mult împreună. Activități pe care le face tot timpul când ne ducem în partea de gladiatori, partea de reînactment, stăm împreună tot, partea de sport. Ce e ciudat, nu ieșim împreună niciodată în oraș. Foarte Nu rar cred. ieșim la cină sau am mai ieșit, nu zic că nu, dar în general fiecare are Gașca lui. anturajul lui pentru a ieși în oraș. Mi se pare un gest mișto, nu știu cât de mult îl ajută, dar poate ideea că face asta îl ajută. Așa că eu îl susțin dacă asta consideră foarte bine. Mai fetelor, am o idee. Mie mi se pare că băieții sunt un pic așa nemotivați. Simt că băieții sunt încă destul de separați de noi fetele. Cumva îi înțeleg, e greu să conviețuiești cu femeile. Hai să, nu știu, să-i punem cumva în centrul atenției și să ne mai punem la treabă. Exact, asta, și tu nu mai certa pe Marilescu, lasă mai așa, că în durerea Cumva vieții să mele. le aducem ofrande și... Exact, adică să fie un moment doar al lor, în care, nu știu, să-i pieptănăm, să-i giugiulim, să-i motivăm un pic, Doamne ajută, să câștigăm astăzi. Haide, Uve! Să mă înțelegeți, puțin sunt bărbat și am o experiență și un pic de vârstă. Când sună mieros, când sună dulce, când cineva strigă așa, ori e Moș Crăciun, ori e o păcăleală. Bărbații noștri! Ne-am gândit că aveți nevoie de o încurajare astăzi, pentru că avem un joc care urmează foarte important pentru noi și vrem să vă dăm din toată energia noastră și să chemăm astrele și energiile și soarele și luna. Vă fac eu vânt cu ploaie, pentru că este foarte important astăzi să câștigăm. Este foarte important să câștigăm acest meci. Iată aici zeițele care mai despuia, ăsta mai pregătite. Mai mișto, mai frumos. Vin cu ofrande la voi. Haide! Mari frumuseți. Haide! Ce să vezi? Fetele s-au pregătit de, ia de ghici, încoronare. Eu sunt poreclit la casă regele, aici trebuie cineva să-mi spună și zeul grupului. Dă piciorul să fac masaj. Trebuie să câștigăm. E bine, Uve? Trebuie să câștigăm. Haide, tu dansează și la Uve. Fac masaj. Adică că nici bărbatul meu, soțul meu acasă nu i-am făcut ce le-am făcut băieților aici, doar ca să-i motivez să facă ce trebuie. Șic, șac, șoc! Șic, șac, șoc! Șic, șac, șoc! Adina, trebuia să dai pantalonul. Șic, șac, șoc! Data viitoare! Șic, șac, șoc! Bravo! Dacă nu câștigăm, îi lasă doarmă în ploaie, pe nisip. Nu mai dorm sub acoperiș cu noi. Astăzi am fost la pescuit cu Alex, am încercat să prindem pește și Alex chiar a prins un peștișor la mal. Asta o să fie poza mea. Unde, la mal ai prins asta? Da? La mal? Da, oarecum era pe pântei. Mă plimbam așa, m-am uitat. Și la plasă n-au prins nimic, nu? Fain. Dar va trebui să ne pregătim de joc, așa că mai exersăm și în alte zi, ne încercăm norocul cu pescuitul. Folosesc elemente naturale cât îmi permite natura în multe feluri, atât pentru machiaj cât și pentru păr sau îmbrăcăminte.
Ina se machia în camp, urma să mergem la joc, ea tot timpul e așa mai stylish, are niște chestii super inventive pentru mediul în care suntem. Am folosit cărbune ca să mă machiez la ochi în principal și mi-am făcut ruj dintr-o piatră cărămizie. Așa sunt și acasă, creativă în ceea ce privește styling-ul, așa sunt și aici în natură, sau cu atât mai mult. Sunt pregătită pentru jocul de imunitate, merg cu inima plină de speranță că vom câștiga. O să fac tot posibilitate să aduce punte la echipa meu. Oricum eu sunt 100% pentru că până acum nu am pierdut niciun punte. Survivor România, este zi la noi, este seara acolo, Națiune Survivor România. Zeițele, sunteți la joc? Suntem! La joc, alături de zei titanii. Bucuria asta să fie oare pentru că ieri peștele a fost acolo pe masă? Da. Vasile? Capitane, am fost foarte fericiți ieri să constatăm că acel pește, cât era el jumătate la fiecare, să fie curcubeu pe cerul gurii. Ne-a dat o energie formidabilă și nu ne așteptam ca după atâtea zile să ne aducă atâta bucurie un pește. Darius, ce gust a avut peștele? Că Vasile a spus că a fost cel mai bun pește mâncat de mult. Ce gust a avut? A fost spectacol. Voiam să le felicit pe amândouă, și pe ea și pe Francesca, pentru cina excelentă pe care ne-au gătit-o. Mulțumim și ție că ai decapitat. Avem ceva timp care nu am mâncat. Personal, eu am mâncat doar ce am primit probabil când am venit la concurs. În rest, orezul meu este pus deoparte, dar peștele a fost binevenit. Dar pește ai mâncat, că spuneai că l-aștepți pe uve. Spuneam de orez, tot ce primim la orez și ceea ce nu se strică, adică durează în timp, îl păstrez. Peștele nu puteam să-l irosesc absolut deloc. Zeițele! Da. Voi v-ați tratat astăzi zeii regește, da? Ofrande, pentru că într-adevăr vine un joc de o importanță capitală, jocul imunității. Ia să vedem, cine vrea să-mi spună care a fost ideea? Sau să întreb pe Uve mai bine. Cum te-ai simțit în ceea ce privește acest tratament preferențial, tu și Cristian? Dă-mi voie să-ți arăt, dă-mi voie. Ia tot. Bun. Ce sus. Coroana Am primit cu și lauri. coroniță de zeu. Deci l-a încoronat. Cred că avem și noi nevoie de un răsfăț, atât eu cât și Uve. Și dacă s-ar putea să se facă asta zilnic, poate dimineața, poate și seara, chiar și la prânz, ar fi extraordinar. Ina, de la distanța asta mă uit la tine și îmi dau seama că tu ai o formă de machiaj. Da, dacă eu n-am avut să gătesc pește, m-am gătit puțin pe mine. Am precat niște pietre și niște cărbune, pietre de un fel de cărămidă și mi-am făcut un make-up ca să fiu aici pregătită. Bun, Biță. Da, capitane. Voi vă pregătiserăți pentru un anume moment. Acum, n-ați venit așa cu mâna goală la acest joc. Da. Am înțeles eu. Da? Care dintre voi, titani sau titanide, vreți să facă acest ritual în momentul ăsta? Eu zic să facem toți, pentru că a fost o decizie comună și exact după cum am promis, am adus daruri zeițelor, ofrande. Așa că hai să facem toată lumea treaba asta. Shawarma cu de toate? Cocos! Mulțumim frumos! Doamne ajută să fie primit boda proste! O să ne rugăm la voi! O să ne rugăm pentru voi! A se preciza că noi nu avem Am adus cocos! Da.
Vă pup, doamnelor! Larisa, pupă băiatul că ți-a adus... Cristiane, mă uit la tine și te citesc așa. Cum ți se pare gestul ăsta? Personal, eu nu vreau să accept nicio nucă de cocos, nicio ofrandă din partea lor. Tataci. Dacă zeițele Noi vor să facă treaba asta, este strict alegerea lor. Nu am cum să accept o binefacere din partea unor oameni care, din punctul meu de vedere, n-au verticalitate în ceea ce spun și în ceea ce cred. Tot tribul? Adică la ce te referi? Că e totuși Cu o mici afirmație excepții, generică. bineînțeles, cu mici excepții. Nu am nevoie de ajutorul lor, eu personal, cu absolut nimic. Dar dacă fetele vor treaba asta, să o facă. Vrem Marinescu, că nu prea are cine să ne aducă cu Lasă Marinescu. Da, nu știu. Nu prea Diandra? de obicei. Vreau să spun ceva în apărarea lui ca să nu se simtă colegii chiar ofensați. Dacă situația ar fi fost invers, cu siguranță și Marinescu ar fi făcut un gest, dacă nu pentru băieți, măcar pentru fetele ar fi făcut. Dar aici probabil e o chestie de orgoliu bărbătesc sau o luptă între... Uve, ești sau nu de acord cu ce a spus Cristian? Capitane, să o așezăm pe șleau, să spun așa. E un gest binevenit, o mână care te hrănește, nu poți să o muști niciodată. Apreciem din suflet, eu cel puțin sunt convins că și zeițele apreciem din suflet, din adâncul sufletului acest gest și mergem pe principiu, trăim astăzi ca să luptăm mâine. Vă mulțumim frumos! Larisa, și tu ești de acord? Da? Ai primit această ofrandă cu toată inima. Da, ne-au spus de ieri și chiar ne gândeam și așteptam cocosul. În schimb, Marinescu, dacă este orgolios, asta denotă faptul că ar trebui să depună mai mult efort la noi în camp și să ne aducă mai mult cocos. Stai liniștit că oricum îți dăm din cocosul ăsta. Sigur o să vrei să mănânci, că fix ceea o să ce fie vreți. poftă. Tare curios sunt eu că am auzit din partea colegelor mele, Doamne, ce suflet bun au acești titani. Sunt și eu curios, pentru că am fost pe insula lor. Sunt, cum crește iarba, așa sunt acolo cocotierii. Tare curios eram cât de buni erau în contextul în care mai erau maxim 20, 30 de astfel de ofrande pe jos. Sunt curios dacă ne mai dădeau. Eu cred că nu. Ba da. Dacă îmi permiți ca un sfat super prietenesc, Marinescu, orgoliul nu ține de foame, gândește-te la tine, aveți nevoie de energie și eu zic să lași orgoliul deoparte și să te hrănești. Ok, gestul s-a marcat. Încă o dată, haideți să-l marcăm și noi, pentru că cu această ocazie, până la urmă, valorile fundamentale ale supraviețuirii se bazează ca întotdeauna, ca și în civilizație, pe umanitate. Ați arătat, în același timp și declarația lui Cristian este o declarație până la urmă războinică în spiritul acestui loc și acestui scop. Iar locul și scopul, dragii mei, este aici. Totemul de imunitate. Asta e bătălia, cel mai bun va învinge. Este un joc până la 7 și este un joc pe un traseu clasic survival. Se pleacă de pe sol, obstacol de sărit, sunt 4 mari elemente. Apoi, bârnă îngustă, în situația în care se întâmplă să cădeți la deplasarea pe această bârnă, de la începutul acelui anume obstacol, reluați această alergare. 4 fanioane, galbene respectiv verzi, ele trebuie recuperate, aruncate la sol. E o turnantă, adică un semicerc aici, către partea de final. Proba de final e o probă, n-am mai avut-o până acum. Trebuie să răpiți 2 din ouăle unei păsări formidabile, mitice. Într-o cușcă de aproape 1,50 m, cu câte o bară care are un inel la capăt, trebuie să scoateți exclusiv prin acea bară 2 biluțe pe rând, prin deschizătura aflată sus. 2 biluțe vă aduc punctul mult dorit. O să facem alegeri, da? O să vă rog un minut de strategie, gândiți-vă încă o dată. Intră unul din fiecare trib, aleargă, se întrece, se strecoară. Alegeri și revenim pentru primele numiri, primele împerechieri pe traseu. Am câștigat, dar nici acum poate să vrea să-și are revanșa tocmai pentru că... Și tocmai de aia. Tocmai de aia. Cu cine? Este și mai mult și al doilea punct. Francesca. Îi dai peste nas. Iau cu Francesca. Eu l-am luat. Eu l-am luat pe Darius. Gata. El l-a luat pe Adi. Ok.
Face o alegere și Exact. Ai chestia că noi ne gândim, dar o să prima alegere importantă să o facă cum a făcut Darius. Ca să știu un lucru. Ok. Eu vreau să joc, eu vreau să joc. Eu vreau să joc. Și eu joc. Și vreau să joc. Și eu. Eu n-am jucat de E posibil să trebuiască oricum. Da. Hai să alegem tot primii 7. Oricum nu noi Băi, nu alegem noi ordinea. Eu cred că pe mine mă avantajează traseul și pe furmanel, că suntem micuți, suntem subțiri și avem acolo obstacolele. Asta spui la fiecare traseu. Și când a avut de trecut peste... Mereu ai spus chestia asta. Nu e de... Eu cred că ne descurcăm toți aici. Și eu zic la fel, nu e nimic atât de... Da, nu e ceva greu. V-ați făcut alegerile? Da! Tribul și zeițele? Da! Toată lumea. Bun, pentru că la imunitatea precedentă s-a dat cu banul, a căzut verde, ați avut voi alegerea. Alegerea astăzi o au zeițele. Prima alegere. Uvedai a ieșit. Haide că știm cine iese de la verde. Ești Darius. Atâta. Darius. A fost un om verbal acolo. Da. Dar mă uitam la tine, nu? Un duel al fraților. Bun. Darius, Uvedai, judoka adevărați. Vă rog. Acum este rândul titanilor. Ia să vedem cu ce propunere. Să fie fete? Da. Francesca. Diandra. Francesca și Diandra. Al doilea duel. Bun, foarte bine. Îmi place energia, îmi plac alegerile. Zeițele. Sebi. Roxana alege Sebastian. Iată primul duel mix în acest moment. Este rândul titanilor, duelul cu numărul 4. Silvia. Diana alege Silvia. Duelul cu numărul 5, inițiativa tribului zeițelor. Cristian. Hai să te toc. Hai, tată! Cristian cu Adi. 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 S-a auzit numele? Hai. E bine să se audă? Așa, duelul cu numărul 6, titanii. Cine vrea? Eu că vrei să aleg. Larisa! Bun, cu Larisa, care l-ați ales pe Alex. Bun, iată alegere. Inițiativa tribului zeițelor. Iese Ina. Biță. Și spune Biță. Cine vrea la fel? Alege una. Dorian și Alexia. Da. Vasile. Foarte bine. Duelul pișpireilor. Adina. Da, să vedem că am văzut esențe tare acolo. Mario, conservi? Da? Da. Bine. Cam asta e, da? Ordinul de misiune e clar, totemul e aici. Vă privește, are figura asta împietrită, nu știe ce să facă, e indecis. Să vină la zeițe pentru prima dată, să rămână la titani. Vine Doar la noi. la voi este răspunsul. Punctele voastre personale, luptele voastre personale, vorbele pe care vi le-am spus până acum, faceți-le să conteze. Să înceapă a doua bătălie a imunității. Sunt montat, știu ce am de făcut și abia aștept să luăm punct și totemul de imunitate. Astăzi suntem mai puternici, astăzi e șansa noastră, știu sigur că o să câștigăm. Forță, zei și zeițe! Primul punct din încleștarea zeițe și titani. Roxana l-a ales pe Sebastian, avem duel mixt și avem să sune și să răsune jungla cu această încleștare. Atenție! Haide, Bibi! Și cu startul acesta extraordinar, răsunător, pornesc pe acest traseu. Sebastian, primul, trece de acest element deasupra apei. Trece și Roxana în alergare și-a angajat acolo laba piciorului Roxana. Piciorul drept însă nu s-a dezechilibrat. Trece mai repede fanioanele. 4 fanioane, vă aduc aminte. Îl desprinde pe al doilea Roxana, în timp ce Sebastian, iată-l ce bine, se deplasează. Este un traseu care favorizează ceea ce numeam de fiecare dată la Survivor vitezismul, capacitatea de a te adapta, alergare pe o bârnă la circa jumătate de metru deasupra solului și începe, iată, în diagonală, cușca, acest element al probei de final. Bravo! A prins acolo o primă bilă Sebastian și transferul este efectiv așa cum Super, Coțo! răcești o băutură fierbinte, da, dintr-o cană în alta. Exact așa trebuie să facă la nivel de mișcare din poanie. Scoți acea tijă cu un ochi la capăt. Avansează și Roxana este practic la semi-înălțime acolo.
Este timp, însă este un final la care pot ajunge combatanții noștri de Coțo, astăzi ești în avantaj. destul de echilibrat ca timp, unul față de celălalt. Roxana l-a ales pe Sebastian, iată, el a ajuns și e foarte aproape, nu poate să pună mâna și iată ce tehnică interesantă la Sebastian. A împins practic așa, a făcut un poanie către înapoi și bila este la sol, regulamentar. Continuă preluarea celei de-a doua bile. Sebastian, Roxana acum. Ce să întorci? Păi ce să fac eu de ce? N-am ce-i face. E importantă tranziția, s-a blocat în prima treime a acestei cuști. O formă exact așa cum erau, amintește de fapt, cu cușca unei păsări magice. Superb, Coțofană! Să vedem dacă reușește acolo, trebuie să ridice. Roxana exact asta va face, iată, peste acel cerc de metal la care este acum Sebastian. Sebastian este însă cu a doua bilă acolo. Gândiți-vă că dacă una dintre bile cade, trebuie să reiei, practic, de la zero. Mai are puțin, foarte puțin Roxana, la fel și Sebastian, sunt în același punct, însă are o bilă deja Sebastian. La fel și Roxana, mare atenție acolo, iată, a reușit Roxana bilă la sol. Una de fiecare. Cu încurajări acolo, Uve, să vedem. Sebastian încearcă același lucru și a fost mai rapid, mai on point. Sebastian, 1-0 pentru Titani. Bine, frate, bine! Bine! Bine, bine! Hai, Rox, capul sus. Am văzut că-s grele. Am văzut. Te las. Normal. Nu, a fost ok, nu. Bine, cel mai ok era dacă câștigai, așa la fiecare, nu-ți bate capul acum, asta e chestie generală la toți. Foarte important, l-a tras înapoi. Tragi tare. Ai văzut cum se auze aia? Da, nu pentru că altfel nu iese. L-a băgat, mai găsești, dar l-a tras și atenție să nu dezechilibrați mâna cealaltă când trage. Unde ține din spate sau... Cum o simți? Din prima cu cele două de la jumătate sus. Eu zic să facem ce a funcționat întâi. Și dacă n-ajung primul aici, tot așa Ajungi primul. Nu există să n-ajungi primul. Hai! Mamă, cât de frustrat că nu pot să-ți mai... Ba da, știu, pentru că și eu am pierdut și știu ce înseamnă, Roxana. Sunt zile bune și mai puțin bune. Ai dat tot ce ai putut. Nu poți să te învinovățești în continuu pentru un joc pierdut. Mergem înainte. Plângi, fă tot ce ai nevoie ca să te descarci și capul sus. Intru în joc și este cazul să luăm imunitatea în această zi. O să se bată doi balauri, pentru că și el de asemenea este puternic. Și hai să vedem spectacol. Spectacol, mă! Hai! 1-0 pentru tribul Titanilor, jucăm până la 7. Bătaia gongului va declanșa pe traseu evoluția lui Cristian pentru tribul Zeițelor și a lui Adi pentru tribul Titanilor. Este despre viteză, dar este și despre dexteritate. Atenție! Start! Hai, balaure! Iată-i pe băieți, iată cum declanșează. Așa, balaure! Așa, bravo! Adi, Viking, a.k.a. Balaur Centaur, îi se opune Cristian. La momentul plecării, răpirii din tribul Titanilor lui Cristian, Adi chiar a plâns, a fost foarte emotiv acolo. Iată-i acum, luptă, are nevoie, trebuie să smulgă. Exact, a făcut asta Adi, Cristian, trebuie să smulgă acel fanion. Un pic mai rapid, o idee mai rapid pe traseu a fost Adi, însă la proba de final, practic, sunt în același moment. Nu te grăbește, calm! Ai avantaj. Iată, a căzut bila la Adi. Este momentul ca toată energia descătușată pe traseu, acea energie cinetică formidabilă, să o temperezi, să vedem dacă va face asta. A căzut bila la Cristian. Calm. Trebuie să reia. Calm! Nu te mai grăbi deloc. Cu amândouă trebuie lucrat. Deci tu, balaurul, nu te anime. Mai sus. Merge, pendulează până mai sus, pendulează până mai sus. 12 alte peste. I-a scăpat lui Cristian bila la sol. Trebuie dusă pe partea de sus a acestei cuști. Adi încearcă din răzputere acolo.
Pare că se apropie de partea superioară, doar pe sus se poate scoate și iată, lovește acolo cu impuls, bila la sol, regulamentar la Adi. Continuă către cea de-a doua bila Adi, în timp ce Cristian Marinescu încearcă să ridice în prima treime a acestei cuști pe înălțime. Bila o preia practic. Probleme acum la Cristian pentru că nu s-a ridicat de prima treime a acestei cuști, circa 1,5 m, și trebuie să-i găsească acolo șpilul, cum se spune. Calm, Adi, calm. Adi, trecut acum de ultima treime. Triburile asistă la acest duel. A căzut bila la Adi, chiar de sus, chiar de la cea mai mare distanță de sol. Să vedem, a căzut acum și la Cristian. Practic, mâna trebuie să facă corp comun, rigid, cu această tijă. Este un final pe care îl avem în premieră în sezonul întoarcerii la origini, la rădăcinile Survivor. Iată-l pe Adi. A ajuns odată până sus. Îi spune Vasile că nu e grabă. Deocamdată Cristian n-a reușit să se ridice și nu depășește un prag mental acolo să reușească să transfere. Îi arată UV cum să transferi. A doua bilă este pe țeavă și deja la sol de acolo direct. 2-0 pentru Titani. Vicky! Noi suntem! Vicky! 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 Bă! Ce pilaf e Marinescu! Extraordinar! Formidabil! Sunt aceste secunde de maximă tensiune. Nu, cu mâna cealaltă. Te-ai lovit rău de tot. Ce? Ai dat în spate, te-am văzut. Și cum ești? Am văzut că o trecut prin tot ele. spatele, dar te-am și văzut de acolo. Nu merge! Ce pilaf e Marinescu! Ai fost mai rapid. Sunt pregătită să iau punctul, de asta am și ales pe cineva de măsura mea, să simt că concurez și abia aștept. O să iau punctul, promit. Nu contează de câte ori cazi, contează să te ridici încă o dată și încă o dată, așa că sunt pregătită să iau punctul ăsta. Avem un scor, 2-0 pentru tribul Titanilor, în favoarea lor în bătălia cu tribul Zeițelor, dar avem și un duel, Francesca și Diandra. Duelul este ales de Francesca, acceptat de Diandra. Se pot ridica zeițele și răspunsul este chiar acum și chiar aici. Atenție! Francesca și Diandra în alergare pe pontoane, apoi hexagonul celebru. Sunt elemente care dau dinamismul și dramatismul acestui show extraordinar. Iată-o pe Diandra în evoluție. Francesca au fanioanele. Trebuie smulse zigzagul și apoi în stânga Diandra, prin dreapta traseului pe direcția de deplasare la proba de final. Francesca. Francesca, ați auzit-o chiar mai devreme, a ales pe cineva redutabil pentru acest duel. Aceea este Diandra, în opinia ei. Diandra, de asemenea, spunea că au căzut de atâtea ori, se pot ridica. Deja prima paletă în mâna Francescei a luat deja o bilă. Să vedem, să-și facă tranziția și Diandra la fel. A prins acolo bila. Trebuie trecută dintr-acel ochi în celălalt. Să vedem, a prins Francesca, iată, la înălțime tranziția. Odată ce prins tranziția, lucrurile merg mai fluid, cu băgare de seamă, desigur, să ții cât mai drept acea bară. Tot în prima treime este Diandra foarte aproape. Iată, Francesca a scos bila acolo. Probleme la ridicarea acelei bile pentru Diandra. Însă, iată, a prins-o. Trebuie să facă transferul exact pe sub acel cerc. Ușor, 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 ușor. Concentrează că am vorbit și am scăpat eu. Așa. Aia e. Înfige ca
sabia în dușman. Și să lucrez cu ele mai din larg. Și a căzut Bila, iată, ca mai devreme, Bila Francesca e la fel ca și la Adi, însă timp este, dacă reușește Francesca să depășească acea barieră, acela este momentul când, practic, ridici și în momentul în care îți modifici un pic, trebuie să țină, practic, această tijă mai de aproape. Ține destul de departe acolo, Diandra, și în momentul ăsta își îngreunează, practic, preluarea. Iată, vedeți, o preluare se poate. Acum, în timp ce Francesca a ajuns în ultima treime a acestei cuși cu cea de-a doua bilă din două, la 2-0 pentru Titani. Vom vedea cu atenție. A reușit să o ridice Diandra până la o treime. Finalul este totdeauna dificil, finalul de final. Și bila însă, bila verde, este împinsă cu intenție la sol de Francesca și aduce al 3-lea punct Francesca, 3-0. E greu să ridici de jos. Nu e greu să ridici de jos, doar că ele pentru dacă n-ai super multă forță, mai așa, ele sunt grele, dar dacă o ridici deja și pe urmă te duci din aproape în aproape, cum a zis Uve, e ok că pe urmă o ridici și sprijină tot timpul bățul pe sârma aia. Atât. Deci m-am uitat la Francesca, ea împingea foarte mult și era practic în combinație. A scăpat una că... N-a fost atentă, dar a băgat bine. Bagă mult mai adânc alea. Bine, Fran. M-am mișcat mai repede pe traseu? Da, A fost mai rapid? da. Tu ai ajuns aici și ea era pe la jumătatea acestui obstacol. Da. Ești nevoică să moră. Nevoică ești. Ave auditorium, moritorii te salutam. Șansa la revanșă. Gladiatorii intră acum în arenă. Sunt fratele mai mare, nu știu cât va conta, sper să conteze și chiar voi face să conteze. 3-0 pentru tribul Titanilor. Uve l-a ales chiar pe Darius pentru această bătălie. Un duel al fraților, chiar în acest moment, care poate avea un alt deznodământ decât cel de până acum. Vom vedea. Atenție! Start! Marcăm atât de tribal, atât de natural, atât de esențial debutul în acest sezon la dueluri. Iată-l, trebuie să sară acolo. Au refăcut acestea amândoi frații foarte bine, s-au coordonat în acest moment. Un pic mai avansat este Darius, însă ați văzut finalul, este despre dexteritate, răbdare, despre abilitatea de a ține până și această tijă mai aproape de acel ochi. Neavând o regulă în acest sens, au pierdut, poate pentru că nu au ținut-o, oferindu-le manualitate. Iată-l pe Uve cu o tehnică stând drept și o ridică până la un nivel acolo. Iată, extraordinar, formidabilă evoluția lui Uve. Da, acolo, practic, din poziție este evoluție, lecție. Până acum n-am mai văzut o asemenea viteză de adaptare și fratele lui Darius, pentru Titani, ei sunt în avantaj cu 3 puncte. A căzut bine la Uvedai și fratele lui și Darius merge bine acolo, e deja în a doua treime din cele 3. Să vedem dacă iese din nou manevra lui Uve. Are o bilă la sol, la 3-0 în favoarea tribului Titanilor, e aproape. Darius nu riscă. Uve la fel, încearcă să o prindă. La fel, cu atenție, făcând pași în spate. E mult mai mare presiunea pe bilă. Trebuie să coordonezi motricitate pe ambele și la un pas, iată, în aplauzele zeițelor, formidabil Uvedai aduce acel punct, primul al acestui joc în favoarea tribului zeițelor.
Primul punct, la zei și zeițe, se pare că până la urmă vârsta, diferența de vârstă sau poate experiența acumulată și-a spus cuvântul. Oricum, o adrenalină de neegalat cu fratele meu. Îi mulțumesc mult pentru competiție. Dar mie mi-a plăcut cum a fost super. Bă, dar eu m-am uitat. Toată lumea. Uite, și m-am văzut prea farmă. Sunt entuziasmată, focusată și determinată să iau acest pum! Se zvonește că cineva o să plece acasă, iar eu am să fac absolut tot ce stă în puterile mele, toți 10 titani să rămână acasă. 3-1 cu un punct formidabil obținut de Uve pentru tribul zeițelor. 3 au un cont titanii. Vom vedea dacă din nou experiența își poate spune cuvântul la proba de final. Silvia de la tribul zeițelor o înfruntă pe Diana de la tribul titanilor. Atenție! Diana, Silvia, două fete au titanii. Una dintre ele este Diana. Francesca a evoluat cu Diana. Ce salt spectaculos la Diana acolo. Se joacă pe traseu, îi place, la fel și Silvia, mai îndârjită și mai focusată. Silvia a văzut foarte bine că s-a câștigat acest punct de către Uve. A adus practic primul punct cu focus și cu creativitate. Creativitatea, așa cum spunea și el, Uve izvorăște și din experiența de viață. Să vedem dacă Silvia reușește să servească aceeași rețetă titanilor în acest moment. Diana încearcă și aceeași tehnică. Bila este la sol, însă aici este cheia. Poanieul, încheietura mâinii, ea trebuie să fie rigidă, să facă corp comun. La fel și Silvia acum, vedeți? La baza a doua, mâna dreaptă a Dianei ține bila. Între poziția a doua și a treia a căzut la Silvia. Plasa este înșelătoare. Dacă crezi că te poate ajuta, plasa este circulară, practic. Calm. Ține strâns, ține strâns. Ține strâns, calm, ridică în sus, calm. Vai, răsucește spre exterior cu mâna dreaptă ca să nu iasă. Iată că Diana se ajută bine, însă să vedem cum iese o primă bilă scoasă de Silvia, aruncat-o practic pe aceea deschizătură. O bilă la sol. Mai are nevoie de încă una Silvia pentru a aduce un alt punct al zeițelor, ar fi al doilea. Și le-ar opune celorlalte trei. A căzut la Diana acolo. Trebuie să o ia. Mai de sus! Într-adevăr, te poți mișca în jurul acestei cuști. Odată ce ai trecut de linia, o vedeți acolo marcată galben și verde, poți să stai așa cum stă Silvia. Încearcă o altă abordare, Diana, în acest moment. Poate că ar fi mai bine în ceea ce o privește pe Diana să coboare sub prima treime. Silvia a căzut acolo, acea bilă, ce aproape a fost să încerce cu elan, cu impuls, să o mai arunce. Perfect, ești câștigătoare deja, ține-o strâns. Aici e chestie de rutină. Uve, iată, cu sfaturi acolo, a funcționat. La fel și Diana. Așa, ușor. Culege cu acele ochiuri, ezită între bile care să fie, însă bila este la suprafață și bila galbenă la sol din nou. 2 puncte pentru zeițe. 3-2, titan zeițe. Știam că o să vad. Mi-am propus să câștig punctul ăsta încă de azi dimineață, pentru că am stat și am meditat că trebuie să câștig acest match și din nou, ceea ce eu zic, aia fac. E greu. Dacă le ai în colț, da. E greu. Da. Asta ok. Partea când prindeți, urmă trebuie să te tragi înapoi, până lângă plasă. Lași jos. Lași jos. Și după aceea ridici în sus. Nu lași numai brațele, Dar. jos și de aici ridici pe unghi în sus. Bravo! Vreau și eu să-mi iau revanș. Am pus schimul ăsta. Uai, că și în gura mi simt ce m-am pus acolo jos pe... Foarte bun, foarte bun. Cum e starea acum? Și înainte era, că am plecat cu starea asta. Foarte bine. Știu că câștig. Foarte bine, foarte bine. Că nu mi-a fost frică de ea. Foarte bine. Am văzut-o și că e un pic low. Am văzut că e un pic jos de energie. Am simțit-o. Că e un pic frică. A ajuns cam în grafic și-a durat. Pregătită să aduc un punct zeițelor. Contați pe mine! Sunt foarte bine, sunt foarte motivat și sper să câștig.
3-2 pentru titani, însă 2 puncte consecutive și-au adjudecat și zeițele. A venit rândul micuței Adina, buturuca mică care poate să răstoarne pe greu Oceanul Mare. Este Vasile acolo, pregătit să lupte cu Adina. Atenție! Start! Start și direct startul este declanșator. Vasile în salt înainte. Adina recuperează. Survivor te pregătește în viața cotidiană, acolo în civilizație, prin multe lucruri, dar acest tip de trasee doar aici le poți întâlni. Viteză, genuflexiuni, ridicare, se descurcă foarte bine. Vasile este în fața Adinei, dar odată ce trece de fanioane, Adina mai are practic unul, l-ați văzut? Acesta îl smulge, i-l-a arătat Uvedai în acest moment. Iată-l pe Vasile, încearcă de sus aceeași tehnică, vom vedea. Amândoi sunt în fața acestei probe. Să vedem, Adina nu riscă cu această poziție înaltă. A apucat Bila, Vasile, a căzut la sol. Tranziția dintr-o parte în alta. Exact, asta îi spune Mario lui Vasile să coboare. Adina încearcă să prindă. Sunt aceste secunde de maximă tensiune pentru amândoi. A prins Vasile, Bila. Să vedem. Strâns, Menghinei se spune să o scoată, iată. Și a scos-o primul Vasile, mingea la sol. Are nevoie Adina să ridice acea bilă. Are gala în acest moment. Vom vedea însă ce se întâmplă, pentru că Vasile a prins cea de-a doua bilă pe aceeași tehnică și a venit la loc! A venit la loc la Vasile Bila, a alunecat către înapoi. O nanosecundă n-a mai strâns în menghină Vasile și Bila a venit înapoi. Prilej pentru Adina, poate să ridice acea bilă. Ea încearcă din poziție în picioare, încearcă să prindă cu acele două ochiuri. Iată-l și pe Vasile în acest moment. A reușit, a adus punct Vasile în fața Adinei. 4-2 pentru titani. Bravo! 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 Hai că vine tot la noi imunitatea aia, hai! Ura mare dansare! Bravo, emoții bune. Te loveai foarte tare și Uve ți-a zis. Un pic mai departe. Dar mai departe trebuia să scoți una singură, să te duci măcar 2 din alea mai încolo, știi? Adică așa, da, zici. Da. Cum a fost aici? E bine. A fost Ai venit aproape de mine? Puțin la distanță. Uite așa era, gen. Cam pici. S-a ținut foarte bine. S-a ținut bine micuța. E rapidă pitica. E pitică rapidă, dar nu ca tine. Bravo, Vasile, mă. Dar tot să joc, mă, că o să joc acum ultimul. Pentru jocul acesta am cerut energia unui ghepard și vreau să mușc din pământ și să ajung prima și să câștig. Să înceapă jocul, sunt gata să intru pe traseu și să iau punctul. 4-2 în favoarea titanilor, Biță și Ina. Ina a luat punct într-o altă bătălie, tot a imunității, Biță a pierdut. O să se întâmple oare la fel? Răspunsul este doar la ei. Atenție! Să-l vedem pe Biță. Biță a pierdut chiar cu Adina în duelul de debut, dar acum e hotărât să dezlușească acest mister. Acea cușcă cu acele două bare, cu acele două ochiuri, două bile. Ina, pe de altă parte, ați văzut-o, incantații făcute, un personaj exotic în acest ecosistem Survivor, back to the roots, întoarcerea la origini. Forțează, sunt practic fiecare pe trasa proprie, cam în același punct al traseului, ce vor ajunge exact așa cum ne place la Survivor, la fotografie. Fiecare a ajuns. Biță este cel care cumpănește acolo. Bila, să vedem, da, va încerca această tehnică, se dă către spate. A scăpat Bila. Prilej pentru Ina să o prindă. Mai bine, va încerca și aceeași tehnică, tehnica Uvedai, să o numim. I-a scăpat lui Biță din nou. Să o vedem pe Ina. Bila la sol și la ea, în interiorul cuștii. Amândoi caută soluția cea mai bună.
Din nou bilă la sol, la biță. Practic în momentul în care jertfești precizia forței, să tragi mai tare sau mai puțin tare, bila scapă. Trage-te încet. Vom vedea la 4-2 în favoarea tribului din nou la biță, bila la sol. La 4-2 este un punct extrem de important pentru ambele triburi. Jucăm până la 7, a doua bătălie a imunității. Iată-l pe biță, a făcut acolo o fandare și ridică bila și o duce la sol. Capacitatea unui survivor de a se adapta. Aici este tema zeițelor în acest moment. Iată-l pe biță cu o tehnică pe laterală, încearcă cu o bară. Încercase diferit la Ina, ajunsese în ultima treime. O nouă mișcare. Încearcă Ina să ridice acea bilă. Și iată-l pe biță. O ții ca pe o tigaie la un moment dat, ca pe un ou, pe o tigaie, iarăși aceeași fandare și nu se mai poate face nimic. Cu 2 bile rămase la Ina, 2 bile la sol. La biță este 5-2 în favoarea tribului titanilor. Nu dăm seama, frate, când o prins sau nu, mă jur. Mi-a scăpat de vreo 3 ori, Da. Ți-a scăpat pentru că te grăbești. Bă, când făceai retragerea, o făceai prea rapid. A făcut foarte bine. Nu ținea menghina, mă, nu că poate să fie rapid, dar să fie puternică menghina. La început nu e rezistentă, pentru că Nu mă știu, am rămâne doar făcut atâta prost. din băț. Zic eu, când trăgeam de ea, la început trăgeam prea mult. Nu, trăgeam prea mult în afară. Înțelegi? Și atunci se depărta automat. Și după aia m-am ginit, știi? Că am tras să pun la jumate și după aia am dus-o în sus. Mie mi s-a părut foarte fair ce-a făcut, pentru că este ideea lui. Da, dar suntem într-o echipă, nu e indiscutabil. Nu contează. E o chestie care el a gândit-o, la el funcționează cel mai bine, voi încercați de dați greș și după îi luăm ăilalți. Da. Încerci să mergi înainte de la o zi la alta și nu e deloc ușor. Tot ce am făcut până la vârsta asta, chiar dacă a fost mereu diferit și neînțeles. Sunt mândru de tine. Realizez că Vasi are o obsesie, are o boală cu Marinescu. Acum sunt pregătite să aduce punte la echipa al meu Titan. Mersi. Ascultă și spune, ăsta e primul meu punct aici la Survivor. 5-2 pentru tribul titanilor. Alexia pe traseu luptă pentru primul ei punct în acest sezon, iar replica vine chiar de la el, de la Dorian. Atenție! Ok, peste, cu grijă! Bine, Dorian! În alergare îi face față Alexia în prima parte a traseului, după care se dezlănțuie. Chiar spunea acolo ca un ghepard. Vrea să alerge să evolueze Dorian. Alexia își folosește toată priceperea din activitatea ei sportivă la înălțime, însă e nevoie de mai mult focus acum. E nevoie să intre puternic, hotărâre și determinare și apoi inspirație. I-ați văzut, cei care au adus punctele, Uwe Dai și Silvia la zeițe, au găsit modalități creative de a ridica acea bilă. A ajuns Dorian și deja cu bila ținută mai mult pe partea dreaptă, iarăși acea fandare. Asta este tehnica, iată tehnică de succes, o bilă abia apucat Alexia să ridice. Același lucru. Acum poate să vedem, totuși, Strânge, poate că o anumită memorie musculară a motricității poate funcționa acolo la Alexia. Deocamdată nu reușește să țină bila, în timp ce iată-l pe Dorian. Foarte aproape, s-a blocat bila la sol. Am mai văzut asta la ei, la Titan și la Adi și la Vasile și la Biță, chiar de sus de acolo, însă au revenit și au adus punct pentru tribul titanilor. Acesta este Survivor. Te adaptezi la proba de final când vezi că nu iese o anumită mișcare, o anumită strategie. Acum, iată, ridică Alexia. Calm, că ești câștigătoare acolo. Calm. Ține-o strâns. Cu o bilă ținută. Așa, bine, hai. foarte bine. Consolidează cu mâna stângă Alexia. Se poate dovedi o tehnică foarte bună acolo.
În timp ce Dorian, la fel, va trebui să urce, a coborât bila, a căzut bila la Alexia, la fel și la Dorian. Încă în joc, încă se joacă 5-2 pentru titani. Iată-l acum, a prins Dorian. Este un efort considerabil, se grăbește acolo Alexia, observați Uve. Iată-l pe Dorian. S-au blocat acolo inelele, bara. Să vedem ce traiectorie părea să aibă bila către înapoi, însă în acest moment punct pentru Dorian, punct pentru titani, 6-2 pentru titani. Șase bucăți! Haide! Punctul decisiv. Urăsc treaba asta, dar uite, acum o depășesc. Da, deci tu oricum ai avut... Eu n-am vrut niciodată să intru pe punctul decisiv, mereu am zis, peste mă ce dau mai în greu ai spate. trecut. Păi nu. Asta zic, ar putea fi punctul decisiv. Păi Larisa, gândește-te la meciul cu Emma. Știu. Știi care văd eu că e avantajul la faza asta? Tu ai văzut greșelile tuturor. Da. Și teoretic înveți din toate greșelile. Doamne ajută. Hai la punct, hai la punct. Dans, Hai, dans, ok. dans, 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 dans. Efectiv ne bat Forța din brațe. tale. Forța din brațe. Și cu ideile tale. Mi se pare... Păi cum ți se pare? Lumea așa funcționează. Trebuia forța aia din brațe. Blaicu inventează avionul, ăia alții îl fură și spun că ei. Corect. Unul inventează nu știu ce, ăia îl fură, zic că ei. Dacă te uiți, 40% din enciclopedia franceză e produsă de români și spun că e a lor. Lumea merge așa. Jocul stă în mâinile mele, simt că o să câștig, trebuie să aduc punctul. M-am ferit întotdeauna să fiu decisivă în joc, dar de data asta am ajuns să joc ultima pentru că ei au deja 6 puncte. Este decisivul, trebuie să câștig. Dacă la ultimul joc am pierdut punctul, sunt mândru că astăzi pot să-mi spăl greșeala și să aduc victoria titanilor, aducând ultimul punct. 6-2 în favoarea tribului titanilor. Poate fi punctul decisiv dacă l aduce Alex. L-ați auzit mai devreme. Vrea să intre, vrea să-și repare greșeala din prima bătălie a acestei săptămâni. Însă, Larisa are și mai mare motivație. Poate fi punct decisiv, dar poate să le țină pe zeițe în joc. Atenție! Gongul de start la propriu. Răsună Valea Junglei Dominicane. Larisa și Alex, fiecare cu o poveste de supraviețuire magică și absolut frumos colorată, tatuată la Alex, tot magică și de supraviețuitoare la Larisa. De asemenea, culoarea galbenă a zeițelor, pigmentată de rozul de luptă pe care îl poartă acolo. Să vedem însă, pentru că acest final a suscitat mare adaptabilitate din partea lor. Unii au făcut-o, alții nu. Ați văzut 6-2 în scor. Și în acest moment Alex a ridicat bila. Însă nu despre viteză este vorba, deși concurează unul împotriva celuilalt, ci despre a-ți face proba. A mers bine Larisa până în ultima treime. Iată pe Alex, trebuie însă să scoată și nu, n-a reușit acolo pentru că ieșirea cu două inele nu reușește întotdeauna. Să vedem Larisa. Are o șansă acolo, se poate adapta, să schimbe dintr-o parte în alta. Să continui cu cealaltă. Ai stabilizat, ridică încet, doar până la jumate. Ridică, hop, pendulează, coboară din genunchi. Forțează Alex acolo cu viteză. Dacă vrei, scoată și fă așa. Încearcă, iată, o ține acolo ca pe o tehnică cu mâna stângă. Și din una în alta, și asta poate funcționa, să vedem. Iată, la Larisa, foarte aproape, e foarte aproape de aceea. Și în acest moment, o primă bilă, cea galbenă este jos. La Larisa, la fel și la Alex, 1-1. Trage acolo Alex de acea bară cu mâna stângă. Larisa are șansă de joc, poate să le țină pe zeițe, pentru că acea mișcare la Alex a fost făcută haotic și a încercat să lupte din răsputere acolo, iată, până sus. Furman, câștigi acum! A căzut așa, acum bravo. Și la Larisa, dacă reușește acolo. Alex pe aceeași traiectorie, iată, formidabil! Da, acela este răspunsul. Au luptat foarte bine, Larisa i s-a opus puternic, însă ce final a oferit acolo Alex Furman. 7-2 pentru titani. Alex închide jocul.
Care de seara acum? Bravo. Tu cu prima bilă erai sus, când el încă era jos cu amândouă, nu reușea. Și tu te-ai precipitat, ți-am zis calm că ești înaintea lui. Auzeam pe toți, am zis la un moment dat să liniște, știi? V-am zis, lasă, Nu, am zis la un moment dat să nu mai aud decât pe tine. Că Larisa au rămas cu ea și nu mai știa, era într-o de aia. Oricum era... Da. Pana mea. De ce să mint, am avut emoții, însă nu le-am lăsat să mă copleșească și într-un final am reușit să aduc punctul echipei. Sunt dezamăgită că n-am reușit să aduc punctul final care ar fi făcut diferența la joc. M-am enervat, eu nu sunt bună pe calmitate și am pierdut. Urmează să mergem către jocul de imunitate și Dumnezeu va decide. Vă auzeam pe toți la un moment dat, nu dau vina pe voi, dar simțeam că vă aud pe toți și nu mai știam ce să mai fac. Eu apoi am tăcut, când ai zis liniște, am tăcut. Mă bucur maxim că nu pleacă nimeni și data viitoare să fiu mai rapid, ok? Să vină imunitatea! Să vină imunitatea la Titan! 7 bucăți! Bravo! Suntem cei 10 titani! Suntem cei 10 titani! Toți românii ne sunt fani! Toți românii ne sunt fani! Lasă-ne aici cu ani! Lasă-ne aici cu ani! Că vor bate tot titanii! Că vor bate tot titanii! Bine, mă! Unde-i tătemul? Bine! Valea Junglei Dominicane a mai marcat o bătălie a imunității. Tribul Titanilor câștigă cu 7-2. Titanii! Aplaud în acest moment și zeițele și pe cei doi zei pentru că ați avut, Uvedai, Silvia, cele 2 puncte au fost câștigate foarte ingenios, foarte creativ. Celelalte fete, v-ați luptat, Larisa, pe umerii tăi a fost Adina, la fel Diandra, la fel Alexia, la fel Ina. Roxana de asemenea. Ați luptat, însă, Cristiane, pe tine vreau să te întreb ce s-a întâmplat. Nu știu, domnul Dan, ce s-a întâmplat. Îmi vine să plâng, sunt maxim dezamăgit de finalul pe care l-am avut. Mă doare pentru că în fața televizoarelor e... E tatăl meu care se uită la mine și tot ce am făcut până la vârsta asta, chiar dacă am fost mereu diferit și neînțeles, am făcut-o pentru el și ca să fie mândru de mine, pentru că a vrut să fiu sportiv de performanță, să fac handbalul, n-am mai putut, de la un punct, și pentru mine ceea ce s-a întâmplat acum nu vreau să se mai repete. Sunt profund dezamăgit, dar câteodată cred că sunt prea mândru de mine și ar trebui să fiu mai așezat un pic. Asta e și asta mi-a zis tata când am plecat de acasă. Fii luptător, arată ce inimă ai. Știu că ești un sportiv foarte bun, știu ce mindset ai. Pentru că asta a fost de fiecare dată succesul meu peste tot pe unde am fost. Dar a fost un pic too much pentru mine și data viitoare, dacă o să pierd asta, o să am în cap mereu, o să plec direct acasă. Nu mai pot. Nu mai pot. Este prima dată când am pierdut și e foarte greu pentru mine. Foarte greu. Nu sunt învățat. Nu pot. Nu... M-a destabilizat tot. În fiecare zi mă gândesc, nu știu, îmi fac comparații între ceea ce trăiesc aici și ceea ce trăiesc acasă. Este o rupere maximă între lifestyle-ul pe care l-am și ceea ce e aici. Dar în același timp nu vreau preț de o secundă să fiu demoralizat, să las capul în jos, indiferent dacă n-am mâncare 2 luni, indiferent de orice, indiferent de cine mă judecă, cine nu are încredere în mine, vreau să merg mai departe și să mai treacă încă o zi și încă una, și încă una, și încă una, și să îmi arăt că pot să fiu cel mai bun. Asta îmi doresc și să îmi fac familia, părinții și pe tatăl meu mândru de mine.
Diandra, te-ai emoționat? Da, pentru că cumva, chiar dacă poate suntem diferiți sau fiecare are o altă misiune sau a venit cu un alt scop sau parcursul lui și l-a imaginat într-un anumit fel, trăiesc cu ei și știu că, având atâtea înfrângeri, încerci să mergi înainte de la o zi la alta și nu e deloc ușor. Roxana, ai simțit să-l încurajezi când l-ai văzut? Sunt pe cât par de dură și de puternică, am și eu sensibilitatea mea și nu-mi place să văd oameni plângând, cu atât mai mult oameni cu care trebuie să conviețuiesc, care îmi sunt alături. Iar așa cum vă spuneam și data trecută, evident că și eu sunt dezamăgită. Eu nu am pe cine să dezamăgesc acasă, nu am vreun părinte pe care să-l dezamăgesc, sunt dezamăgită de mine. Dar, cum spuneam, ăsta e jocul și mă ridic, mergem mai departe. Vă spun așa, Titani, o nouă victorie, un nou totem. E bine? Da, capitane. Darius? Da, capitane. A fost un duel cu Uwe Dai și a fost, nu că între frați, domnule, câteodată poate nu e nou combat. Ai dat tot, el a fost mai bun, mai creativ, mai prezent. Darius, cum ai simțit această înfrângere personală? În primul rând, aș dori să mulțumesc echipei care au reușit să mă transporte peste această punte, pentru că trebuie să le mulțumesc lor, în primul rând, pentru că ne aflăm cu totemul de imunitate. Partea de pierdere personală, pe sfârșit, deci în momentul de față chiar nu pot să fiu supărat absolut deloc. Fratele meu, respect foarte mult, creier, adică tehnica care a folosit-o, presupun că nu se aștepta nimeni. Și, deocamdată, sunt liniștit că totuși avem imunitate. E clar asta și v-ați adjudecat-o. Vasile. Capitane, eu vreau să-l felicit pe Cristian, deși noi doi ne înțepăm tot timpul. Eu vreau să-l felicit pentru cuvintele care le-a spus. Sunt mândru de tine pentru tot ce ai spus și sunt convins că și tatăl tău este mândru de tine și dacă te adun puțin, exact cum ai zis și tu, poți să reușești pentru că fizicul tău te ajută mult. Diana. Da. Diana, te-am urmărit. Îmi cer scuze, Vasile, chiar nu mă uitam la tine pentru că mă capturase Diana. Deci te vedeam placând acest punct de vedere. Diana, tu te dai din cap, că nu. De efectiv, mi se pare că realizez că Vasi are o obsesie, are o boală cu Marinescu. Efectiv, orice s-ar întâmpla, orice discuție se întâmplă, orice s-ar întâmpla, încearcă în orice discuție să-l aducă pe Marinescu. Și nu pot să înțeleg de unde este chestia asta, de ce, de ce? Ce se întâmplă, Vasi? Că nu mai pot înțelege, că câteodată deja este foarte obositor, aceeași persoană să o aduci în continuu. Vorbeam acum despre câștig... Sunteți fierți pe mine, ce să vă mai zic, și când plâng, asta era, și când asta zâmbesc, era. și când... Da, adică vorbeam totuși despre câștigul nostru și Vasi decide să vorbească totuși despre Marinescu. Adică... Hai să vedem de ce. Uite, chiar. Nu, am vrut să nu se termine ceremonia fără să-l felicit pentru că ce a spus, chiar sunt mândru de ce a spus. De ce mă iau tot timpul? Eu am mai spus-o. Eu am o slăbiciune pentru Marinescu. Așa cum vikingul se iubește cu el, așa mă iubesc eu cu el, dar în alt context. Ai înțeles? Pentru mine, Marinescu este punctul meu forte. Dacă o să plece, nu mai am de cine să mă iau. Pleci tu. Plec și eu cu el, da. Felicitări tuturor! Vă așteaptă pe voi Tribal Zeițelor o bătălie. La Titani este unul dintre voi care nu a jucat, a avut totem și este unul dintre voi care a jucat și care a adus un punct formidabil și ca impact, și ca tehnică, și ca însemnătate. Și acela este Alex și lui îi mânesc totemul vostru de imunitate. Vreau să spun ceva înainte să-l accept. Da. Te rog, Domnul Dan, Alex. n-am de ce să vă mint, am avut emoții. Da. Știam că se uită la mine prieteni, familie, însă m-am gândit mult la treaba asta și cumva m-a alinat faptul că în fiecare concurent din echipa mea am găsit ori un membru a familiei, ori un prieten. Iubesc tribul ăsta
O să fac orice ca să câștigăm și ca să nu plece nimeni. Și ce-ar fi fost Survivor dacă mi-ar fi ieșit din prima? Trebuia să creăm puțin emoție, puțin spectacol. Da, aș fi vrut să fiu mițișoara ta atunci când Larisa mai avea un pic. Bravo! Mulțumim. Bravo și zeițe! Atunci când veți merge în campul vostru, veți găsi o surpriză. Finally! Bun, titani, mergeți în camp pentru că noi, cu tribul zeițelor și cu Uve și Cristian, mai avem un pic de treabă, ne așteaptă o bătălie, o să vedeți și o să auziți despre această bătălie cu siguranță curând. Că așa ne șade bine la Survivor. Bravo! Mergeți în camp, titani! Zeițe, rămânem pentru următoarea bătălie, cea a imunității personale. Trebuie să dați o nouă luptă în care doar unul dintre voi își poate adjudeca acest colan de imunitate personală. Un singur colan și deja fiecare dintre ei anunță că va dura această probă, n-au de gând să se lasă. Deja efortul le întinde la maximum rezistența tuturor. Hai, jucăm un joc, rapid. Ce joc vreți? Ghiciți personajul. Da, să mai mă pe cineva de... Hai că încep eu. Da, ori mimă, ori vorbi ce vreți. Da. Fii atent, jucăm mimă. Am avut puțin timp liber și dacă tot am avut liberul respectiv, am zis să ne mai amuzăm puțin. Deci da, aseară, deci eu am meditat aseară, eram sigură că o să câștig acest punciul de găsantă. Silvia. Da? Mergi să faci Mai serioasă trebuie să fii. Mai serioasă puțin. Ina. Super bine a fost imitat, a fost Ina de Diana. Are atitudine așa de gală și cupășește miau, miau, miau. Și a fost super amuzant totul. Capitane, Da. așa cum a spus și Galileo Galilei, Uve, dai. i pur si muove. Așa se va mișca și echipa noastră, tribul nostru, al zeițelor. Ne-a plăcut foarte mult momentul și noi ne-a distrat și a trecut timpul foarte repede. Mă bucur că Dumnezeu m-a salvat. Ai decis că eu se rămâie în noi această competiție. Sunt bucuroasă! Ne-am distrat, în concluzie ne-am amuzat și uite așa a trecut și timpul mai repede. Că, trebuie să ne facem viața cât putem și de ușoară și frumoasă în același timp. Bărbații s-au dus în pădure să caute nuci de cocos și până la urmă, după multă căutare, am găsit câteva nuci de cocos, am găsit 4 nuci. Hai să sparge aia să mâncăm. Mâncăm bine, fetelor. Doamne ajută. Știi? Hai, da, ce plouă. Da, am văzut și ploaia. Ia vezi? Ha? Ia. Prima oară în viața mea când gust o nucă de cocos. Serios? Ia, pune aici. Ia. Ce? N-am gustat niciodată lapte de cocos. A fost pentru prima dată când am gustat. Mi s-a părut îngrozitor să beau lapte de cocos. Lasă-mă, Izabelo, că ești de belea. Cu tine mor de foame. Mă vorba ai de voi de oltenii ăștia. Da, uite că se fac mai fi de belea. Sincer să fiu, aș prefera mai bine niște mere, niște altceva, niște nuci normale, niște alune, niște...
Rivali zeițelor, sunteți în faza unei noi lupte. Pentru voi ziua nu s-a încheiat de imunitate. În urma bătăliei pierdute mai devreme în fața titanilor, așa cum bine știți deja, trebuie să dați o nouă luptă în care doar unul dintre voi își poate adjudeca acest colan de imunitate personală. Cu toții 9 aveți șansă la el. E absolut. Rugămintea mea pentru voi este să uitați absolut ce s-a întâmplat până acum de la începutul competiției. Nu contează cât s-a pierdut, cum s-a pierdut. Nu contează nici chiar imunitatea de astăzi pierdută, ci doar ce urmează să arătați fiecare dintre voi, fetele și, respectiv, băieții. Sunteți gata pentru o nouă bătălie? Da. Merge! Da? Sunteți? Toată lumea? Bun. Ce aveți de făcut? În spatele vostru, postament longitudinal, prevăzut cu 2 bare. La îndemnul meu o să vă rog să pășiți pe prima treaptă din spate. Trebuie să faceți priză cu spatele, mâinile priză sus și picioarele, călcâiele, vor fi pe prima treaptă. Apoi, la îndemnul meu, veți urca tot așa, cu mâinile prinse, mergeți pe poziția intermediară și un nou îndemn vă va duce pe poziția de sus, de unde am să mai am pentru voi un îndemn. Însă, să ajungem acolo. Foarte important, oricât de greu va fi, ambele palme, ambele mâini sunt acolo în echilibru. Nu le schimbăm, nu rămânem într-una singură, da? Oricât de greu va fi. Evident, doar voi știți ingredientul ăsta, motivație și ce vă doriți de fapt de la voi în această competiție. Un răspuns poate să vină de la această probă. Fetele, băieții, vă doresc baftă tuturor. Vă rog, luați-vă poziție. Hai să facem una. Așa. Deci toată lumea se cumpănește bine și când îmi spuneți toți, hai să facem convenția asta, gata, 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 de atunci considerăm. Da? Gata. Gata. Hai. Începem proba, bătălia imunității personale. În momentul în care cineva cedează, vă rog să veniți pe covoraj și să vă așezați. Vreau să vă văd cât mai târziu pe acest covoraj 9 membri ai tribului zeițelor în luptă cu călcâiele în acest moment în priză. Zeițe și 2 zei compun tribul zeițelor, un singur colan și deja fiecare dintre ei anunță că va dura această probă, n-au de gând să se lase. Dragilor, în câteva secunde vom trece la nivelul superior, înseamnă treapta imediat superioară, o să o simțiți practic cu spatele, cu ochii nevăzuți. Aceeași priză și semnalul este acum, mutați-vă pe treapta superioară. Cu călcâiele, sprijin, Uve, Cristian, Adina, Larisa, Diandra, Alexia, Silvia, Roxana și Ina. Gradul de dificultate a sporit, le spunem celor de acasă, 2 degete. În acest moment, 2 degete. Are ca lățime această șipcă. Și la sol, Roxana.
și Alexia în acest moment a încercat din răzputeri. Ei își cunosc cel mai bine limitele. Practic, duci o altă luptă, mai e o zi, însă acum și aici, Roxana și Alexia, la sol, continuă ceilalți 7, 5 fete, 2 băieți. Deja efortul le întinde la maximum rezistența tuturor. Băieții execută corecții din răzputeri. Ina, Silvia, Diandra, Larisa, Adina, Cristian și Uwe Dai. Dragilor, rog să fiți atenți la semnalul meu. Facem încă și mai dură această probă. O să urcați pe treapta de mai sus, iar semnalul este acum. Treapta de mai sus. Lunecat acolo. Larisa. Mai că mi-a intrat un ceva, mă, gâțile, mă. Și la sol, practic, echilibrul Cristian. Și Uwe Dai la sol și el. Rămân cele 4 fete. La Ina, 46 Silvia, la picior. Diandra și Adina pompează la maximum și aveți și de ce. Diandra la sol, a plecat. Hai, fetele, haideți, că acum zeițe cu adevărat. Adina, Silvia, Ina. Silvia la sol. Au rămas în luptă. Duel. Adina. Ina.
Bravo, fetele! Bravo! La semnalul meu eliberați picioarele de tot, vă țineți doar în brațe, da? La semnalul meu. Ina, Adina, da? Doar în brațe, gândiți mișcarea asta, gândiți-vă la ea, că urmează. 3, 2, 1, eliberați picioarele. Ina în acest moment rezistă, Adina face și un salt foarte frumos. Rezist, dar nu știu cum. Micuța noastră. Excelent! Da. Cea care spunea că poate fi înger, dar și demon. Un demon frumos. Un demon mic. Bravo, bravo. Bravo. Mulțumesc, bravo. mulțumesc din inimă. Mulțumesc cu drag, te rog, te rog. Sunt fericită, recunoscătoare și binecuvântată că am câștigat acest colan de imunitate. M-aș fi simțit foarte bine cu acel medalion la gât, dar cu toate astea am speranța că voi rămâne în această competiție și după următorul consiliu. Cum a fost, Adina? Cum ai simțit această probă? Pentru că Ina părea că este exact natură, una contopită cu acel element. Am pornit de la început că nu o să câștig, sinceră să fiu, pentru că am zis că băieții 100% câștigă. Chiar nu mă așteptam, deci sunt șocată și acum am rămas marcată. Nu te așteptai să fii tu. Da. Da. Dar eu ți-am văzut reacția de când ai venit și practic te putea ajuta, dar în același timp putea să te și încurce. Ina, Da. spune-mi, Ina, Eu supărată. ești supărată, Ina? Da. Dar tu poți să... Am alunecat. Așa a fost și cu Diandra, așa a fost și cu Silvia, și cu Cristian. Dar Oricum mai ai aveam rezistat. timp, Ai poate. rezistat. Ce spui? Da. Ce pot să mai zic? Ina, te aștept Bravo, mâine la Adina. joc cu o ținută care să ne facă să uităm de proba asta. Ok? Bine. Tribal zeițelor, așa cum vă spuneam și la joc mai devreme, vă așteaptă în camp o surpriză. Trebuie să încheiem într-o notă pozitivă această noapte dură pentru voi. În ce constă surpriza? Este vorba despre un kit cu ustensile de construit spațiul vostru vital. Adică aveți tot ce vă trebuie, fierăstrău, topor, cuie, Fierăstrău? sfoară, pentru că spațiul vostru Ăla e vital bun și la este altceva. extrem de important și sper să vă inspire, să aveți energia feminină, energia masculină, să dați acolo un nou twist acestui joc minunat numit Survivor. Avem un purtător de colan, mezina noastră în ceea ce privește lățimea. Adina, tuturor vă mulțumesc pentru încă o zi petrecută împreună. O națiune Survivor România. O noapte tihnită. Mă, da. Cred că stăm liniștiți în seara asta și săptămâna asta, nu? Până la următorul de imunitate ar trebui să fie câteva zile bune. Măcar 3. Bă, da, Uve a fost magistral. Corect, corect. Deci a Tot dat... respectul. Nici n-am putut să mă... Bă... Și schema voastră de la final a fost senzațională. M-a emoționat atât de tare. Sus. Mi-a zis ca să ne ducem la el. Mi-a zis. Mi-a plăcut de... Pe care trebuie să încep. Vikingul nostru, de parcursul vikingului nostru. Post. Mersi, frate. Trebuia.
L-ai demoralizat direct. Dar cred că așa, psihotronic încă aș putea Cum am spune. zis, îi destabilizezi psihotronic, cum că faci bravo. De Învățăm un asta, pic ăsta, că parcă aici e... de asta câștig, ca să pleci acasă, nu? Uite, eu am zis că dacă mai pierzi odată plec acasă. Corect, Deci dacă mai fac o dată, eu l-am împachetat. Da, și fix după o zi Și că el nu mai ține pierzi capul și sus și merge până la capăt. Toată lumea era în genul, Marinescu cel mai bun, e cel mai în formă, uite ce bine arată. În momentul ăsta cred că ne e clar că nu ne e frică niciunuia de el pe traseu. Cum ar fi să-l votezi tot tribul pe Marinescu? Păi și zi, Izabela, tu ai avut un frate? Am murit în 2014 într-un accident de mașină. Stăteam în genunchi în fața spitalului și mă certam cu Dumnezeu să fie bine. Bă, v-am zis că dacă o mai ținem în stilul ăsta puțin, deci 2-3 vor pleca acasă, garantez. Unul la Consiliu și încă 2 pleacă plângând, că nu mai pot. Ok, partea de emoții și partea de plâns presupun că au fost naturale, deci nu cred că ar fi... Eu nu cred că e un actor atât de bun încât să-și provoace lacrimile. Eu cred că Înțelegi ce ar fi spun? plâns fix după ce a pierdut, n-ar fi așteptat să plângă la ceremonie. Eu cred că faptul că a pierdut echipa Totemul... Da. Bă, eu nu cred că Marinescu e un actor atât de bun, adică trebuie să fii actor bun să Nu a fost, dai eu a fost singur că au lacrimi. intrat pe sfârșit, îți dai seama că au intrat emoțiile chiar când l-a întrebat ăla și a intrat chestia că vede că pierde și el avea o chestie care să-și demonstreze, adică el, cum în fața televizoarelor, că a fost chestia aia, în fața televizoarelor, el se așteaptă ca să demonstreze nu doar la taică-său, el să demonstreze la univers. Toți prietenii care sunt acasă, toți care sunt acolo, bă, da, Marinescu, pentru că dacă ții minte comentarii, că mă uitam la comentariile la dintre noi, toată lumea era în genul, Marinescu e cel mai bun, e cel mai în formă, uite ce bine arată. În momentul ăsta cred că ne e clar că nu ne e frică niciunuia de el pe traseu. La niciun fel de traseu. Clar. Cred că nici fetelor. Nici atât. Mai sunt unele frate de forță. Acum o să vedem după seara asta, dacă singura lui șansă sigură să rămână în continuare e partea de imunitate, care nu cred că și-o va revendica, mă îndoiesc. Nu, totul o să... Și personal, eu am spus, adică cred că se gândesc fetele destul De serios. de serios în partea de la elimina. Plus că acum dacă a plecat tema, știi cum e, s-a tăiat capul șarpelui. Fetele, fix una zis acum, Exact. voce, hai. Nu se mai axează pe hate, frate, știi? Sunt curios dacă rămân fostele acolite al lui Ema, care naiba erau? Alexia. Alexia cu a zis Diandra papa Alexia. și cu Adina. Sunt curios cum o să-și o dea acum fetele. Diandra n-a făcut nici pe traseu nimic și nici în chem, nu pare că... Da. Poți să fac una tetrată un pic? Bă, în cazul eu mă de... gândesc dacă nu cumva și-au făcut astea o brigadă, că mi se pare că în jurul Emei s-au strâns practic cele mai slabe sportivi din câte am văzut până acum. Adică Ema, care mi s-a părut slabă, Alesia, care mi s-a părut slabă, Adina să mai mișcă pe traseu, dacă e așa. Și Diandra la fel, nu m-a impresionat, adică... Au zile. Și cred că ar fi zis, bă, măcar social să nu ne votăm, știi ce zic, ca să rămânem aici. Altfel nu-mi explic. Bine, noi le-am furat și cele mai minunate fete. Știi ce zic? Părerile personale ale Ubi acum pe cine va elimina, nu cred că contează atât de mult, pentru că nu se va expune singur niciodată să dea în cineva fără să aibă o explicație și ceva ca lumea. Se va duce safe în zona în care va aștepta până vor vota ceilalți și se va duce pe aceeași idee. Adică dacă ar fi Marinescu, aș putea presupune direct că o va vota pe Alesia. Pe Alesia. Alesia, bye bye. Bie. Cum ar fi să-l votezi tot tribul pe Marinescu? Vrei să vă zic chiar o... Se poate să crezi. Ia. De ce se întâmplă asta? Dar în glumă zic, dar și în serios în același timp. Pentru că mi-a zis mie sâc. Ai văzut? Când aruncai cu empanada salea? E, om. Da.
Dacă s-a luat de mine și n-a fost cu mine, pleacă acasă. Știi ce zic la următorul joc? Să-l trimitem pe Darius împotriva lui Marinescu, să-l demoralizăm complet. Dar nu, eu zic că o să mă aleg Nu, iar mie pe mi-ar mine. plăcea să-l ard o fată. Ciocan! Încă un ciocan! Te-am mâncat la pești. Muncă în echipă! Furculision! Funie! Ce răstrau! Băi, copii, încă un meci pierdut Și iar am pierdut. Capul sus. și joc de glezne. Mie îmi pare foarte rău că decisiva cumva asta la mine. Mie îmi pare foarte rău că ne-au bătut cu armele lui Juve. Asta a fost cel mai... Că ne-au bătut cu armele lui Juve. Cu armele noastre, practic. Bă, eu când am zis să vă puneți acolo să obturați, Dar să n-aveai nu cum vadă să- N-ai ei. cum să obturezi la Efeni, că tot vedea. La fel, cu atenție, făcând pași în spate, e mult mai mare presiunea pe bilă. Trebuie să coordonezi motricitate pe ambele și la un pas, iată! Bravo, bravo! Nu săriți în piper, nu săriți. Pe mine mă doare palma aici de la cocos. Cu două bile îl Și nu băteai, mai să nu aveam nu cum să scotea. mai prind fix aici. Eu, la cât am scobit cu lingura aici cocosul, Eu n-am înțeles Eu nu cum mai aveam ajungeai tu forță cu să ea mai sus țin. și acolo făceai... Scuze-mă, bă, ai ajuns cu ele sus eram tensionată, eu nu și eram te-a calmă luat deloc. toată frica și Deci ți-am eu nu zis eram clar, calmă deloc, furman dar e în că urmă, simțeam trebuie presiunea doar pe să faci. mine a punctului decisiv, da. Bun, dar toate ca toate ne-a impresionat Marinescu. Eu ce v-am impresionat, mă? Dar nu, la modul că Știi tu ce ești ne-a impresionat? tare, așa. Vrei să zic? Știi ce ne-a impresionat? Că mi se pare că pentru prima dată de când ne cunoaștem, nu, ai lăsat garda jos. Și ai recunoscut tu. Adică ți-ai dat voie să-ți arăți tu. Păi și zi, Izabela, tu ai avut un frate? Mai mare decât tine? Nu sunt așa mai mare ca mine. Decât tine? Puterniu, da. Am murit în 2014 într-un accident de mașină. A fost ceva rău pentru mine, grafic. Pentru că în ziua în care am murit, dimineața m-am întâlnit cu el acasă. Era totul bine și frumos. Tati mi-a zis că s-a întâmplat ceva cu el, că el n-a avut niciodată telefonul just. Și el se lasă că e băiat mare vaccinat, se descurcă, că l-a mai avut în chip. Și el a zis nu, de data asta s-a întâmplat ceva, să-i simt audiții. Am mers la spital, era o grămadă de lume, exact cum v-am zis. Câteodată ne pierdem speranța și credința. Stăteam în genunchi în fața spitalului și mă certam cu Dumnezeu să fie bine. Tatăl meu pentru mine e cel mai puternic bărbat pe care l-am văzut vreodată și pe care îl divinizez. În momentul în care l-au adus acasă pe fratele meu și l-au dat jos din mașină de acolo, mașina funerară, l-am văzut pe tatăl meu cum plângea. Mie mi s-a rupt sufletul, eu știam puternic, îl știam altfel.
Și din toți din mașina aia, erau 3. El a fost singurul care a murit. Și am mai trăit vreo 30-40 de minute la spital. Am niște cunoștințe acolo la spital care au zis asistentele că nu au văzut om să se zbată mai tare să trăiască decât el. De ce vârstă am? 19 ani, făcea 20 anual. El a murit în mai, pe 7 mai. Și pe 15 iulie era ziua lui. De ce l-a dat ce? În 2014. I-a dat Dumnezeu un băiețel. El a născut pe 2 iulie băiețelul meu, iar fratele meu pe 15 iulie a născut. E același caracter cu el, nu vine să prinde gând întotdeață. Cum îl cheamă cu ea? Dominic. Să trăiască, trăiască. E o minune. Când mă duc cu el la cimitir, știe cimitirul unde așa, mă duc mereu acolo cu el și îl topă și zice că eu un celui și așa mai departe, e foarte inteligent, foarte. Se uită la pozele cu el, știe despre ce e vorba, știe de accident, vorbește mereu, zice că îi pare rău de unchiul lui și așa mai departe. Ploaie, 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 iarăși ploaie. A plouat aproape toată noaptea. Bă, lasă-mă cu metri în pace, nu înțeleg. Atunci nu susțină prostie, frate, în continuare. El a început să se enerveze. Bă, piticule, pleacă! Vin după 10 minute și spui altceva. Nu pot să fiu eu, pentru că fiecare mă judecă. Ești la survival și trebuie să conviețuiești cu oamenii respectivi. Coordonare formidabilă! Mai încoace, mai încoace. A pornit acest punct extrem de important. În această seară, pentru prima dată, această formulă pe care o cunoașteți acum, este posibil să fie ultima oară când o aveți în această ecuație. Zeițe și titani, sunteți pregătiți? Da! Veniți! La finalul acestei probe vom avea 2 învingători. Acești 2 câștigători vor fi cei care vor crea noile triburi de acum înainte.